București. În ce țară ești tu? România. Ce continent? Europa. Județul? Măsuri. Comuna? Bucești. Sat? A treia parte. Cum te cheamă? Edi. Și mai cum? Eldor Andrei. Bravo! Ia zi, cum se zice la cal în engleză? Horse. La câine? Dog. La vacă? Cow. La, cum se zice, la autobuz? Bus. La mașină? Co. La, cum se zice, la sprânceană? Eyebrow. Cum se zice la... Asta nu știau. Nu știi? Cum se zice la... Sau ia numărul tu în engleză. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bravo, e. Cum se zice la floare în engleză? Flower. Cum se zice la soare? Sun. La lună? Moon. La... Cum se zice la... porc? Cateveron.